Blaga. Și nu vă puteți închipui pentru adolescenta de atunci, plină de elan vital, suferind de limitele corpului fizic, dorind să trăiască avânturi cosmice și așa mai departe, ce au însemnat poezii ca Vreau să joc sau Dați-mi un trup voi munților. Blaga m-a însoțit toată viața și cum s-a întâmplat că am făcut o teză de doctorat despre Yeats, nu l-am scutit pe Yeats de o comparație cu Blaga, în favoarea lui Blaga de multe ori, și de câte ori am avut ocazia, am spus-o public în țară și în alte părți, că acordarea premiului Nobel, scuzați-mă, sunt și eu, care este și Nobel, este uneori o chestiune de conjunctură. Și am să vă dau un exemplu, fără să minimalizez contribuția lui William Butler Yeats, poetul anglo-irlandez. În 1923, acesta a primit premiul pentru că Irlanda era foarte vizibilă în Europa, în timp ce un praghez de limbă germană, care se numea Rainer Maria Rilke, nu a primit niciodată acest premiu. Cât despre Blaga, el a avut neșansa să fie nominalizat în 1956, când deja fusese scos din învățământul superior. Era un modest bibliotecar la Cluj, modest, un fel de a spune, era mult frecventat de studenți, de intelectualii Clujului. A fost probabil inițiativa lui Mircea Eliade, efectiv scrisoarea către Comisia pentru Premiul